serie nouă de Skyblock, Pocket Edition, Survival. Cred că așteptați și voi un Skyblock. Da. Și așa n-aveam iteme. Și chiar m-am gândit să fac și o serie de Skyblock. Bine, dar n-am văzut că la primele mele episoade de Minecraft nu mi-ați dat like sau chestii astea. De ce? De ce? Sau comenturi, sau abonați, n-am și eu niciun abonat. Oleu. Asta nu știu. De ce nu dați? Da? Pentru că eu vreau să am abonați, să fiu prieteni, vă cer Facebook-ul. Și mai ales Techila, de ce nu a intrat? Și de ce nu mi-a dat like? Și de ce nu s-a abonat? Nu că mă abonez eu astăzi la ea. Ok. Dacă o știți pe Techila, să dați un like. Dacă nu o știți, un share. Și dacă chiar vreți să o cunoașteți, dați un abonat. Să vă abonați. Ok. Oh, stați un pic să fac zi. Ok. Gata. Hai să... Deci prima dată luăm ăsta, dărul. Bine, să duceam pământ în română. Așa era pe calculator pământ, dar nu știu cum se zicea. Bine. Vreau să-mi spuneți cum se instalează modul de mai multe mineruri, pentru că mie nu mi-arată fișier, nu mi-arată o hârtie albă cum arată altceva, cărți, așa, nu știu cum să vă zic eu. Când bag mod și cu pecuri. Dar de ce nu merge cu pecuri? Puteți să spuneți de ce nu merge cu pecuri? Pentru că eu nu știu și nu mă pricep la asta. Nu, stați un pic, pun pe aici. Așa. Așa. Nu știu. Eu vreau să mă ajutați. În primul rând și în primul rând. Pentru că nu mă descurc singur. Vă rog. Vă rog. Vă rog. Vă rog eu frumos. Pentru că nu mă descurc și nu știu. Bine. Nu știu, mă. Eu sunt cel mai bun. Ok. O stați un pic. Am greșit. Așa. Aici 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 așa. Așa. Stai un pic. Așa. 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 Ok, lăsăm așa. Aici punem apa. Să se ducă acolo. Și aici lava. Să se ducă acolo. Și egal cobblestone. Ok. Stai un pic. Hai să iau și asta. Ok, gata. Să-mi pun și chestul altundeva. Nu știu ce-mi bine. Nu, asta una asta. Hai să-mi iau și o lemnele astea. Hop. What the fuck? What the fuck, ce e asta? Deci, stai un pic. Arată altfel frunzele. Frunzele nu arătau așa. Ce naibii frunze să stea? What the fuck? Fuck you. Fucking this. What the fuck? Ce frunze să stea naibii? Ok, nu contează frunzele acum. A, bă, n-avem și noi sapling. Eu nu-l bă cretișe. Nu cred că ne dă sapling. Ok, hai să punem chestul. Bine, dacă ne dă, nu-mi pasă. Asta, 3, pentru că o să avem nevoie. Dați un pic, că dacă nu ne dăm... Uite-l, stai, l-am văzut. Nu era la sapling? Sapling trebuia să vedem. Haide! No! What the
Arată fac cum e mie mâna. Ok. Uite, vedeți, acum e notat. Ok, ne dăm pe creativ. Numai un pic. Să ne luăm un puiete. Și atâta. Și îl punem aici. Și ne dăm pe survival. Îmi pare rău. What the hell? Stai un pic, mai arunc chiar. Stați un pic. Dau câte title. Așa. Și mă conectez înapoi. Nu. Muri. Bine. Ok, haideți să ne apucăm un pic, să ne facem un pickaxe. Micuț. Mic. Ok, să ne ducem la mină. Să luăm și noi cobblestone. Ok. O să mai fac episoade de Skyblock. Da. Ok. Da, ce să vă spun, cred că cam atât este episodul de astăzi pentru Skyblock. Sper că v-a plăcut și nu uitați să vă abonați, like, share, subscribe, dislike, ce vreți. Like, share, subscribe, dislike, comment, share și baftă vouă! Hai, pa!